Iubiți frați și surori, dragi tineri, îngăduiți-mi și mie în această dimineață să ne exprim bucuria că putem fi împreună la această a șasea convenție tineret din Canada. Ne bucurăm că suntem în casa Domnului și vrem să vă mulțumim pentru primirea făcută și până aici ne-am putut bucura împreună cu dumneavoastră înaintea Domnului. Mă bucur să pot fi însoțit împreună cu corul de tineri, câțiva din tineri care va participa la alte grupări, Părerea Dani Dosan, care este unul din liberii tineret la noi, și pe lângă el, alți frați care sunt împreună cu noi, unii cu familie, unii care ne-au însoțit. Ne bucurăm să fim împreună cu dumneavoastră și ne rugăm ca Domnul Iisus să vă binecuvânteze, iar părtășia noastră să fie binecuvântată de Domnul în această zi. Amin. Lași invita respectuos, ne ridicăm cu toți în picioare și voi da citire la un pasaj nu lung, nici chiar scurt, dar după cum spunea tatăl de Mariana Sara, să citesc un pasaj un pic mai lung și o să predic mai scurt. În Faptele Apostolilor, capitolul 20, de la versetul 7 la versetul 12, un text cu subtitlul Învierea lui Eutic. Fapte 20 cu 7. În ziua din treia săptămâni, eram adunați la oaltă ca să plângem pâinea. Pavel, care trebuia să plece a doua zi, vorbea ucenicilor și și-a lungit vorbirea până la miezul nopții. În odaia de sus, unde eram adunați, erau multe lumini. Și un tânăr numit Eutic, care ședea pe fereastră, a dormit de-a vinerea în timpul lungii vorbirea lui Pavel. Biruit de somn, a căzut din cătul al treilea și a fost ridicat mort. Dar Pavel s-a coborât, s-a repezit spre el, l-a luat în brațe și a zis: nu vă tulburați, căci este sufletul lui, sufletul lui este în el. După ce s-a suit iarăși, afrând pâinea, a cinat și a mai vorbit multă vreme până la ziua. Apoi a plecat. Flăcăul a fost adus viu și lucrul acesta a fost pricina unei mari mângâieri. Amin. Păi bine, respectuos, să-i ocupați locul. M-am gândit la acest lucru generic, provocările generației tinere, și gândindu-mă la el, am stat înaintea Domnului să primesc un cuvânt pentru convenție și pentru cei ce ne-am adunat. Am rugat Domnului și acest mesaj Dumnezeu mi-a pus în inimă săptămâna aceasta, meditat la el, am stat înaintea Domnului. Și cred că sunt câteva gânduri care Dumnezeu ar vrea să ne transmită în această dimineață. În primul rând, când vorbim despre provocări, ca provocare, ce înseamnă provocare? Desigur, dicționarul o descrie mai larg. Dar interesant, una din explicațiile sau una din definițiile provocării este aceea de a chema sau a invita pe cineva să participe la o competiție sau la o întrecere. A participa la o întrecere. Totodată, când vorbim despre generația tânără, vreau să vă spun că de când a fost Pământul, au fost generații de oameni. Câte o familie care a născut copii, care a născut copii, care a născut copii și astfel s-au perindat generații. Dar vreau să vă spun că de când este Pământul, n-a fost niciodată așa o mare dezbatere pe tema generației tânere ca în vremea noastră. Niciodată n-a fost așa de discutată problema unei generații aparte ca în vremea noastră. Și deoarece aceasta este dezbătută, vreau să vă spun că am observat în timp ce au născut felurite gândiri egocentrice, în sensul a spune, noi tinerii suntem neînțeleși. Noi tinerii, nimeni nu înțelege printre ce trecem. Noi trebuie să ne luăm în considerare sentimentele, durerile, problemele și spre deosebire de orice altă generație. Parcă în vremea noastră, o generație se desprinde aparte, asupra căreia se fac atâtea studii științifice, cât nu s-a făcut de când în Pământul. Poate ați văzut și dumneavoastră, cel puțin cei care vorbim engleză, despre acest termen de millennials, adică cei care sunt din mileniu. Și se face dezbatere, studii academice, ce înseamnă să fii un tânăr născut din timpul acesta, o generație specială, ceva aparte. Vreau să vă spun că vorbim despre Biserica lui Dumnezeu, Dumnezeu nu vede generații, Dumnezeu vede un singur trup. Și zicea Apostolul Petru în întâia sa epistolă, la capitolul 5 cu versetul 5, și voi tinerilor fiți supuși celor bătrâni și toți în legăturile voastre îmbrăcați-vă cu smerenie. Pentru că Dumnezeu este împotriva celor mândri, dar celor smeriți le dă har. Dumnezeu nu vede divizări și separări. Dumnezeu vede un trup care se numește Biserica lui Iisus Hristos. Măriți să fie numele Domnului. În sensul acesta, suntem chemați să trăim ca o unitate. Dar, desigur, există un aspect de a discuta despre un anumit segment din trupul lui Iisus Hristos. Și anume, în această dimineață, generația tânără din vremea în care noi trăim. Provocările generației tinere. Vreau să vă spun că se dă o luptă intensă pentru atenția fiecărui om.
Din studiile făcute se estimează că între 500 și 5000 de advertisements sunt văzute în fiecare zi de fiecare persoană. Desigur, depinde de studii, depinde de locul în care este făcut, dar este un număr destul de mare. De multe ori, fără să ne dăm seama, mergem pe highway, mergem pe drum și vedem câte un afiș, vedem câte o poză, mergând la magazin, desigur, vedem foarte multe și se dă o luptă pentru atenția fiecărei persoane. De ce? Pentru că, de fapt, diavolul se luptă în dreptul conformității. Noi de foarte multe ori cităm acest verset din Roman 12. Să nu ne potrivim chipului veacului acestia. Dar îngăduiți-mi să vă citesc versetul 1 care de foarte multe ori trecem peste el. Zice Apostolul Pavel, vândem dar, fraților, pentru îndurarea lui Dumnezeu să aduceți trupurile voastre ca o jertfă vie, sfântă, plăcută lui Dumnezeu. Aceasta va fi din partea voastră o slujbă duhovnicească. Până Dumnezeu îți primește cântarea, până Dumnezeu îți ascultă predica, până Dumnezeu se uită la tine în adunare și cum dai banii și la cine dai banii, până Dumnezeu se uită la tine ca persoană în adunare, Dumnezeu se uită la persoana ta în primul rând și nu la slujirea ta. Dumnezeu s-a uitat la Abel și la jertfa lui, la Cain și la jertfa lui. Provocările generației tinerii de a fi în competiție încep cu problema a dezlipi persoana de acțiune. Și deodată lăsăm persoana la o parte și punem acțiunea în față. Noi cântăm, noi slujim, noi suntem în biserică, noi venim regulat, noi dăm chiar și zecioara, participăm cu tinerii de activități când este nevoie, dăm un ajutor pe mine cineva și mutăm niște scaune, noi suntem prezenți în biserică. Dar până Dumnezeu primește slujirea cuiva, Dumnezeu se uită la persoana cuiva. Și în sensul acesta spunea Apostolul Pavel, trupurile voastre să fie o jertfă vie. Pentru că diavolul se luptă în dreptul conformității, punându-te lângă etalonul lumii în care noi trăim și te încearcă să te conformeze la ceea ce vezi în jurul tău. Și de foarte multe ori aceasta duce la o problemă serioasă. Pentru că zicea Iacob în 4:4, suflete prea curvare. Nu vezi tu că prietenia cu lumea este vrășmășie cu Dumnezeu? Așa că cine se face prieten cu lumea, se face vrășmaș cu Dumnezeu. Și în asocierea cu lumea, în conformitatea de a trăi ca și lumea, în provocare de întrecere cu lumea, se poate să-i îndemnă vrășmășie cu Dumnezeu. Iar Apostolul Pavel continua în Evrei, capitolul 10, grozav lucru este să cazi în mâinile Dumnezeului celui viu. Dumnezeu este un Dumnezeu sfânt și nu vrea nimic altceva decât o sămânță dumnezeiască. Tare noroc, facă Dumnezeu din toți tinerii din Canada să fie o astfel de sămânță pentru Dumnezeu. O astfel de rămășiță aleasă a Domnului prin care Dumnezeu să lucreze și să-și facă numele de slavă. Desigur, când privim înspre vremea în care noi trăim, este important să observăm că odată creștinii erau un segment de oameni puși deoparte pentru Domnul. Dacă observăm descrierile Scripturii și felul în care au trăit primii creștini, vom observa că ei nu au fost oameni din societate, au fost oameni care au trăit prin societate. Erau oameni care nu se asemeneau cu lumea. Zicea Apostolul Pavel, ieșiți afară din tabără ca să suferiți ocarea lui Hristos. Ba încă el continua lista erorilor spunând, unii dorind să capete o înviere mai bună, o răsplată mai mare, n-au primit izbăvirea care le-a pus în față. Au ales să fie puși deoparte. Au ales să trăiască pentru Dumnezeu. Și desigur, atunci, privind la aceste aspecte, în ziua de astăzi, vedem că apare o foarte mare provocare. Și anume, provocarea de a sta pe geam. Provocarea de a face parte din trupul lui Hristos, de a fi în adunare, dar de a fi în același timp în întrecere cu lumea. De altfel, de întrecerea se face în mintea unui tânăr între biserică și între lume. Nu ne miră atunci când se aude, la noi este foarte plictisitor. La noi se predică așa de plictisitor. La noi nu este așa de... Bine că la alte biserici se poate, dar la noi nu. La noi nu avem lumini frumoase. La noi nu avem sunete, nu știu cum. Și de multe ori ne facem în comparație pentru că provocarea generației tinere este o luptă între biserică și între lumea de afară. Iubiți frați și surori, Biserica lui Dumnezeu are un singur model. Nu contează de păstor, nu contează de elevația sau gândirea unui om cu carte, nu contează de felul de plănuire și organizare. Biserica lui Dumnezeu nu se schimbă după om. Biserica lui Dumnezeu are un singur standard și a fost pus în faptele Apostolilor 2:42.
Ei stăviau în învățătura apostolilor, în frângerea pâinii, în părtășie și în rugăciuni. Ei erau împreună în casa lui Dumnezeu pentru un scop bine definit, pentru a slăvi pe Dumnezeu. Măriți să fie numele Domnului! Suntem chemați ca biserică să slujim pe Domnul și în biserică lumea nu are loc. Dar provocările generației tinere, întrecerea, competiția dintre tineri sau dintre biserică și lume, se vede tare acut în mintea foarte multor tineri. În contrast cu biserica, lumea este foarte diferită, spunea Apostolul Ioan în prima sa epistolă, capitolul 16, căci tot ce este în lume, pofta firii pământești, pofta ochilor și lăudărășenia vieții, aceea este în lume și nu de la Tatăl. Ce este în lume nu se asociază cu biserica. În lume este haos, în biserică este ordine. În lume este dezbinare, în biserică este armonie și părtășie. În lume este filozofie, în biserică este învățătură divină. În lume este ascunziș, dar în biserică totul este dat pe față, pentru că Dumnezeu luminează între noi. Dacă zicea Apostolul Pavel odată că este și rușine să menționăm ce fac ei afară, noi ne bucurăm să proclamăm lucrările Domnului din adunare și zic, Doamne, ajută-ne să o facem tot mai des. În sensul acesta privim la o persoană centrală, care în această dimineață nu vom dezbate prea mult, ci foarte pe scurt, în 2-3 minute, am să o prezint și am să vă arăt ce înseamnă a trăi pe fereastră. O persoană centrală pe nume Eutich, care după numele lui din sens însemna norocos, un tânăr norocos. M-am gândit, oare cum arăta Eutich ăsta? Oare cum era el în vremea aceea? Că de multe ori ne gândim la Biblie, ne gândim la un fel de desen cu un pavel cu părul alb, cu mantelul acelea lungi, cu un toiag în mână, cu un corn de un de lemn. Ne gândim ca la astfel de imagini, oare cum arăta Eutich? Și tare mă gândesc când privesc acest pasaj, cât de frumos începe autorul care spune, în ziua din întâia săptămânii, eram adunați la o la altă. El trăiește părtășia bisericii, frumusețea predicii, învățăturii, prezența Duhului Sfânt între ei. Și eu dacă face o pauză și un tânăr, oarecare, numit Eutich, era acolo printre ei. Parcă și văd pe acest tânăr, un tânăr un pic mai plictisit de atmosfera adunării, mai bine amenajat și un pic mai bine rezat ca cei din adunare, pentru că era mai tânăr, desigur, nu era chiar capabil. Un tânăr care era un pic mai în temă cu cele din societate și fiind era așa de busy și telefonul suna în continuu și ceasul lui punea mesajele de ceas, stătea pe fereastră gândindu-se când nu se uită Pavel să mă uite de zvă cine mai scris, ce update a mai primit, pentru că, desigur, dacă dispar de pe socializare, dispar din viață, e problemă foarte mare. Și tânărul acesta încerca să țină pasul cu lumea. La un moment dat se gândește că Pavel ăsta, băiat fain, da? Am auzit că face minuni. Poate nu de care. Băgăm un live session și vedem un bine, un mort. Mă, să vadă toți prietenii mei ce se face pe la noi, pe la adunare. Dar parcă Pavel nu face nicio minune și tot predică, și predică, și predică, și mai face Pavel. Și tot merg cu cuvântul mai departe și un tip se cam fictisește. Spune, Pavel avea să spună foarte multe, dar mâine eu am alte lucruri de făcut, alte proiecte, alte teme, sau uite să mă gândesc un pic mai adânc. Și la un moment dat se deconectează de ceea ce se întâmplă înăuntru până la momentul în care, cuprins de ale lui, aboarme pe fereastră. Iubiți tineri, ce înseamnă să trăiești pe fereastră? Am să puntez 4 lucruri și am să mă opresc la acestea. În primul rând, a trăi pe fereastră înseamnă a fi înăuntru, dar a fi și afară. Era un tânăr menționat în Biblie, un tânăr mai mare, frate mai mare a celui risipitor, care spunea Biblia în versetul 29 din Luca, capitolul 16, că la un moment dat în acesta proclamă, Tată, eu sunt cu tine întotdeauna și nu mi-ai dat nimic să mă bucur împreună cu prietenii mei. Adică el era înăuntru, dar el deja foarte mult să fie și el afară. A fi pe fereastră mai înseamnă a auzi, dar nu asculta, spune acest frate mai mare, Tată, de mic ți-am ascultat poruncile, știu ce vrei să spui, pentru că de foarte multe ori auzim, dar nu ascultăm. Mare diferență între cele două. Pentru că vreau să răspund, sunt mulți în adunări care sunt o enciclopedie penticostală. Cunosc despre vorbirea limbi, cunosc despre prorocie, cunosc despre Biblie, cunosc despre duminică, despre îmbrăcat, despre batic, cunosc despre toate, dar una-i să auzi și una-i să asculți. Pentru că spunea cuvântul Domnului prin Duhul Sfânt, cine are urechi de auzit, să asculte ce zice bisericilor Duhul. Numărați de câte ori se întâmplă în Apocalipsa 2 și 3, aceeași frază se repetă, pentru că aceeași problemă e de 2000 de ani. Mulți aud, puțin ascultă.
A sta pe fereastră înseamnă a prezenta, dar a nu trăi. Adică a arăta că ești cineva, tată, eu sunt cu tine în casă, slujesc de atâția ani de zile, dar tu nici măcar nu mă lasă să mă bucur. Pentru că el, de fapt, prezenta, arăta un tânăr serios, prezenta la treabă, dar vreau să vă spun, în inima lui, n-are nimic de-a face cu trăirea care prezenta. El nu trăia ce prezenta, el trăia ce vrea să trăiască. Și de multe ori se poate să arăți bine adunare. Din deosebire nu se poate face. De aici, toți merem în cer. După cum ne vedem pe noi, toți direct la Raiul Dumnezeu, la prima, pe primul sunet, am și dispărut cu Domnul Iisus în răpire. Dar vreau să vă spun, vine o zi când Dumnezeu va face adevărata alegere între cei ce l-au slujit, nu numai în prezentare, dar și în trăire. Zic, Doamne, ajută-ne la aceasta. Și asta pe geam înseamnă a avea, dar a tânji. Tânul cel mare avea toți, mi-a dat tot ce am eu este al tău. Și el totuși tânja să aibă ceva de afară. Era plictisit de cei în casă. Pentru că ne-am săturat de rugăciune, ne-am săturat de predică, ne-am săturat de aceleași cântări. Vrem ceva mai diferit. Și la un moment dat, măcar că ești în casă, ieși afară, măcar că ai, tânjești după ce este afară. Vreau să vă zic, cel mai trist lucru este că cei ce stau pe fereastră, întotdeauna cad. Întotdeauna cad în afară. Și întotdeauna cade la un loc în altul. Și trist este că se poate într-o zi să cazi și să nu mai fie un apostol Pavel care să repezească la tine și să se repezească. Am să închei în această dimineață făcându-vă o provocare la a ne apropia de Domnul cu adevărat în pocăință. Și a vă spune o întâmplare reală care pe noi, care am fost oarecum aproape știind situația, ne-a scuduit. Cu 2 ani în urmă, într-o biserică, și n-am să vă dau nici detalii, nici unde, prin un proroc, Dumnezeu vorbește unui tânăr, care era prezent la o părtășie ca cea din seara aceasta. O părtășie de tine. Și Duhul Sfânt strigă la acest tânăr. Viața ta este în pericol. Am să-ți fac o cercetare la un moment dat. Și dacă în momentul acela ai să te întorci la mine, ai să ieși biruitor. Dar dacă în momentul cercetării nu te vei întoarce la Domnul, un duh necurat se va lipi de tine și vei intra în bună. Au trecut 2 ani de zile. Tânărul acela și-a continuat viața lui așa cum a trecut el de este bine. Oscilând și în biserică, dar și cu lumea. Stând pe fereastră care a continuat. Trist este că după 2 ani de zile, într-un moment crucial, într-o luptă critică, acel tânăr s-a sinucis. Pentru că nu iese de joacă cu Dumnezeu. Dumnezeu nu cere nimic altceva decât sămânță dumnezeiască. Ori înăuntru, ori afară, pe geam, nu pot sta. În această dimineață, provocările generației tinere ne arată că este o competiție mare între biserică și între lume. Și trist este că de multe ori stăm în adunare, ascultăm și cei care slujim ne doare să vedem decât o persoană plictisită pe la balcon, cu un telefon în mână, verificându-și mesajele care erau la fel ca cele de 2 minute în urmă. Verificându-și același status de pe Facebook, care nu s-a schimbat nimic în ultimele 5 secunde. Dar în adunare stăm pe geam de multe ori. În această dimineață, eu simt din partea Domnului că Duhul Sfânt ne cheamă, haideți să ne pocăim cu adevărat. Haideți să ne întoarcem înspre Dumnezeu. Haideți să ne dăm jos de pe geam. Și să intrăm în părtășia activă a bisericii. Pentru că, în final, acest tânăr a fost adus înapoi viu bisericii. Și a fost pricina unui foarte mare mângâiere. Ce ar face Domnul între noi? Dacă toți care stau pe geam astăzi, fie tine, fie bătrân, s-ar da jos de pe geam și ar intra în slujba Domnului și le-ar însufleți Duhul Sfânt orice minuni am vedea în mijlocul nostru. N-am mai cânta, mai adă Doamne, acele vremuri din trecut, căci le-am trăit din nou în plinătatea Duhului Sfânt. Doamne, lucrează în mijlocul adunării. Mă rog din toată inima ca Domnul să binecuvânteze toți tinerii, Dumnezeu să binecuvânteze pe toți cei ce sunt în prezent și nu uitați, pe geam nu puteți sta. Pe geam nu este biruință. Cine vrea parte de har din partea Domnului, afară, zice Apocalipsa, sunt câini, vrăjitorii, chinători, caigă, mincinoșii, în casă. Sunt cei ce slujesc pe Domnul și zic, Doamne, adu-ne în casă pe toți și umple-ne de harul Tău. Amin. Amin.